Kinga, ce carte interesantă am găsit! Da, am citit-o deja. E foarte bună. În biblioteca școlii noastre sunt cărți din diferite domenii. Bineînțeles, pentru că biblioteca reprezintă trecutul și prezentul, prezentul și viitorul, arta și cultura. E păstrătoarea tuturor științelor, fără de care n-am exista ca specie umană. Biblioteca este cheia care deschide porțile lumii imaginare. Biblioteca este templul învățăturii, asaltul de idei, o comoară. Biblioteca este locul în care ne putem informa despre tot ce ne interesează. Este un loc de magie unde suntem purtați valurile necunoscutului. Biblioteca este sursa lecturii care ajută la dezvoltarea personală. Biblioteca este o floare, gingașă și primitoare, madere de cărți ascund taine folositoare. Deschide cartea, citește și lasă-te vrăjit, ca un copil ce ascultă basmul îndrăgit. Motoul nostru: Lectura este pentru spirit, ceea ce este exercițiul pentru trup. Joseph Edison. Avem nevoie de bibliotecă, pentru că ea contribuie la îmbunătățirea deprinderilor de lucru cu informația. Biblioteca ne ajută în formarea adulților informați și responsabili.